Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi fac o citire interactivă cu două variante de răspuns. Vom avea aici numărul 1 și aici numărul 2, sau poate vă inspiră seturile de cărți. Alegerea va aparține și vom avea ca temă relația dintre tine și o persoană la care te gândești tu acum. Ce șanse de reușită aveți? Poate să vă conectați sau să vă reconectați cu persoana voastră de interes. Vă alegeți voi. S-ar putea, când voi umple cutiuțele cu talismane, să reduc eu volumul. Nu vă panicați, nu este o defecțiune tehnică. Bun, pentru cei care și-au ales varianta cu numărul 1, respectiv cutia, am pus talismanele și vom face așa cum ne-am obișnuit, cumva 3 categorii care vor răspunde toate la întrebarea care este șansa dintre voi doi acum, ce șansă de reușită aveți. Voi lua și cartea răspunsurilor. Dacă aveți o întrebare în legătură cu tema de astăzi, vă rog să vă gândiți la ea și vom vedea ce răspuns ne oferă cartea sau universul sau sinele vostru superior. Să vedem. Pentru cei care și-au ales prima variantă de răspuns, aici. Vei fi fericit că ai încercat sau că ai vrut sau că ai pornit într-o direcție anume. Vom vedea cum rezonează cu voi. Să vedem la relație dacă voi aveți vreo șansă sau care sunt șansele dintre voi acum. Șansele dintre voi acum sunt următoarele. În primul rând, ca amândoi dintre voi să fiți singuri, echilibrați și vindecați. Pentru ca relația dintre voi doi să aibă o șansă, este nevoie de încredere, de vindecare, să fiți întregi la nivel energetic, emoțional, maturi și echilibrați din toate punctele de vedere. Temperanța și 9 de monede ne vorbesc despre echilibru la nivel emoțional în planul fizic. Sunt bine eu cu mine. Plexul solar. Asemănarea dintre voi energetică este colosală. Aveți energie de suflete pereche. Atât că unul dintre voi a rămas cumva blocat în trecut, iar celălalt este mai ancorat în realitate, trăiește în prezent. Avem regele și regina de cupe. Dacă nu sunteți împreună în acest moment, atunci energia feminină din acest cuplu sau din această relație se uită cu ușoară tristețe către trecut, către vremurile care au apus și se întreabă de ce nu se mai poate face nimic sau poate se întreabă de ce omul pe care îl iubește sau la care se gândește nu este disponibil emoțional în acest moment. Posibil să existe aici un angajament într-o căsătorie sau o altă relație. 7 de monede cu 2 de spade transmit o energie a stagnării, a lipsei de acțiuni, sau poate suntem amândoi singuri, liberi și cu toate astea s-ar putea să ne fi plictisit puțin unul de celălalt, mai poate exista. Văd că unul dintre voi a căutat bani sau că au existat aici probleme financiare și le vom descoperi în această
grămăjoară de cărți. Există confuzie aici, s-ar putea ca în acest moment să nu vă vedeți față în față. Unul dintre voi să fie mai centrat pe prezent, iar celălalt să fie mai nostalgic și mai fricos. S-ar putea să existe considerente financiare aici care vă împiedică să trăiți în armonie și să fiți dezechilibrați cumva la nivel de plan material, să aveți discuții sau să fi avut niște probleme financiare peste care nu ați putut să treceți. 2 de spade, deci avem 2 de spade aici. Doi de spade este clarificat de diavol, o atracție fizică, dar și o relație de codependență foarte puternică. Voi doi în acest moment vă iubiți. Există sentimente aici, atât voi cât și cealaltă persoană. Cel puțin, dacă nu la nivel declarativ, în sufletul vostru amândoi aveți sentimente unul pentru celălalt. Însă diavolul este o frecvență toxică și joasă. Este o frecvență a așteptării prea mari de la celălalt. Este o frecvență în care eu vreau să fie ca mine, ori celălalt nu poate mai mult de atât. Au existat aici discuții posibile, au existat discuții pentru putere, luptă pentru putere, ego peste trăire și peste inimă. Și 2 de spade este clarificat cu diavolul tocmai pentru că nu știți ce să faceți, chiar dacă vă iubiți, simțiți cumva sub o formă sau alta, deopotrivă și fiecare pe partea sa, că nu puteți continua așa, că este nevoie de o schimbare și că trebuie să vă echilibrați și să fiți bine fiecare separat. Pentru unii dintre voi posibil să fi luat o mică pauză sau să vă fi închis fiecare emoțional pentru a vedea care este drumul, care este direcția. Șanse de reușită aici împreună aveți, da, cu siguranță, într-un moment anume în care de la 7 de monede ajungeți la 9 de monede, la momentul în care fiecare dintre voi să fie mulțumit cu sinele și mulțumit cu viața, echilibrat, vindecat de anume traume, vindecat de inhibiții, aș putea spune unii dintre voi, și de frica zilei de mâine. Unul dintre voi este foarte, foarte pesimist aici în povestea aceasta. Patru de cupe, de nemulțumire. Posibil ca acest grup, voi, să fi avut această relație pe o perioadă foarte lungă de timp, relația să fie ajuns așa cumva într-un punct în care nu mai funcționa neapărat foarte bine, există iubire, dar iubirea nu este de ajuns. Fie s-a stins aici pasiunea, fie au intervenit problemele financiare, fie s-ar putea ca unul dintre voi să fie într-o altă relație și aceasta să fie indicația arcanei diavolul aici, că deși vă iubiți, sunteți într-o relație toxică, adică în sensul că relația nu este tocmai curată, nu este tocmai în lumina zilei și pentru ca voi doi să puteți avea un viitor împreună, este necesar ca toate lucrurile acestea să devină cumva curate și morale. Iar 4 de cupe spune că în acest moment există nemulțumire de ambele părți. Sentimente, da, dar nu sunt de ajuns. 5 de spade, o formă de compromis, o formă de orgoliu exacerbat, te vreau, de posesivitate, de gelozie. S-ar putea ca să fi fost geloși unul pe celălalt, să fi avut în permanență discuții, certuri și relația să se fi transformat într-una toxică. Nu voi, că nu noi suntem toxici, ci relația pe care o hrănim devine toxică. Și, evident, moartea, transformarea, după cum spuneam, pentru ca voi doi să puteți fi împreună, trebuie să se risipească orgoliul. Fie au existat aici, după cum spuneam, lupte pentru putere sau a dispărut componenta sexuală, pasiunea din această relație, fie este o căsnicie care este de foarte multă
vreme, într-o perioadă în care nu mai evoluează, nu mai vedeți unde duce, deși vă iubiți, da, dar nu mai simțiți bucuria. Nu mai simțiți bucuria vieții împreună în cuplu sau unul dintre voi nu a mai simțit-o și tocmai de aceea a întors spatele. Dar nu a întors spatele iubirii, ci a întors spatele relației, conviețuirii, dacă a întors spatele, pentru că vrea să își găsească, să își regăsească echilibrul și bucuria de a trăi. Iar moartea spune o transformare, o vindecare, ceva se schimbă, ceva s-a întâmplat, ceea ce s-a întâmplat aici între voi era absolut necesar pentru ca voi să puteți experimenta în continuare probabilitățile infinite ale acestei relații. Dacă veți alege să fiți sau nu împreună, asta este în totalitate decizia voastră. De ce a apărut diavolul aici? 3 de bâte, pentru că trebuie să acționați. Cineva nu mai depunea efort în această relație, cineva pur și simplu se complăcea într-un dolce far niente, era o relație de rutină și atât. Ne iubeam, dar iubirea există și între doi oameni care țin unul la celălalt ca frații, dar pasiunea, respectul și așa mai departe a dispărut. Și pentru moartea avem pajul de bâte. Exact cum spuneam, pasiunea, bucuria de a trăi, spontaneitatea, atracția fizică, complimentele, să fii văzut, să fii văzut. Pasiunea. Aici a dispărut acțiunea și pasiunea. Deci pentru ca voi doi să fiți împreună trebuie să deveniți cumva compleți, să vă întregiți și să reluați, să vindecați această componentă care lipsește aici. Pentru că lipsește. Ce șanse de reușită sunt aici pentru această relație? Care este cheia vindecării? Sunteți încă conectați la nivel emoțional, fără dar și poate, aveți o istorie împreună, posibilitatea de regenerare există, copacul se usucă, dar înflorește primăvara, deci posibil când copacul va fi verde, pe acel anotimp lucrurile să capete un alt sens, sau trebuie pentru a înverzi copacul să-l udați cu apă, dar cu apă și cu iubire, cu pasiune, cu întreg pachetul. Altă cheie este macrocosmos, să ne punem și în locul celuilalt și să ne lărgim puțin percepția asupra vieții. Diavolul înseamnă vreau să facem ca mine, uite lucrurile se fac așa, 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 așa. Poate deveni o relație platonică sau poate deveni o relație de rutină. Poate deveni o obișnuință, ori obișnuința nu duce la o relație pe termen lung. Care sunt șansele de reușită aici? Chakra coroană 1, magicianul. Trebuie redescoperită magia, trebuie ascultată intuiția și trebuie să vă întoarceți la bază, la origine, la momentele și să vă conectați, voi, cei care ascultați, la primul moment în care v-ați cunoscut, la ce a fost frumos acolo, să înțelegeți dinamica și de ce ați ajuns unde ați ajuns astăzi. Și chakra de bază, după cum spuneam, trebuie să ajungeți la origine, înapoi, la ce a pornit, cum a pornit și de unde a pornit, pentru că acolo este cheia, acolo, de la rădăcină, știți cum se spune, tai răul sau refac recolta, pentru că pasiunea a dispărut. Cum este persoana aceasta la care vă gândiți voi acum? Caută vindecare. Caută vindecare. Persoana asta a venit în viața voastră, deși pare amuzant sau poate hilar sau poate respingeți aceste afirmații făcute acum, pentru voi ca o oglindă în fața voastră ca să vindece ceva în voi. Aici cu pajul de bâte,
Vorbim despre chakra sacrală, chakra de bază a ieșit, trebuie să vă cunoașteți, să vă vindecați trecutul, traumele, să vă înțelegeți de ce faceți, cum faceți și așa mai departe, cu cine semănați, cine sunteți voi, pentru că mai apoi, energia urcând în chakra sacrală, acolo găsim creativitatea, curajul, sexualitatea și așa mai departe. Ori această persoană vă vindecă chakra sacrală, culoarea portocaliu, pasiunea de a trăi, pasiunea pentru viață, va stârnit și v-a readus și posibil să se fi comportat într-o anumită manieră și sub o anume formă cu voi, tocmai pentru a vă provoca dorința de a vă vindeca. Unii sexualitatea, alții curajul, alții pasiunea, alții să vă desprindeți din tiparul de codependență pe care poate îl aveți. Vă știți cel mai bine, dar a venit ca o oglindă a vindecării, să vă arate ceva foarte important în evoluția voastră. Ce contribuție a avut planul material aici? Ce ați făcut voi în planul material? Adică în planul material, în planul fizic, în casă. Ați avut o relație, ați fost într-o relație care a funcționat bine până într-un anume punct. Când a început cearta, când a început... Avem 4 de bute, avem 5 de bute, avem 6 de cupe și avem moartea din nou. Între voi doi există iubire și sentimente, dar a existat și foarte multă ceartă și foarte mult orgoliu și foarte multă dorință de a face lucrurile în felul meu. Și atunci s-au întâlnit cumva părinții voștri cu părinții persoanei acesteia, pentru că noi suntem produsul familiilor noastre și al societății și din voi a vorbit trauma, nu sufletul vostru. Sufletul vostru spune noi ne iubim, sufletele voastre se iubesc, dar voi, mintea, tot conceptul, rațiunea, omul din voi are traume de vindecat aici. Ori aceasta este trauma supraviețuirii, trauma de respingere, este trauma umilinței din copilărie și asta trebuie vindecată și transformată. Aveți șanse de reușită? Da, există sentimente aici, dar trebuie vindecată. Iar în planul emoțional, la nivel de suflet este bucurie. Oh, ce frumos! Oh, ce frumos! La nivel de suflet este bucurie. Acest suflet, acest om, această persoană pentru voi este o bucurie, a fost o bucurie, voi pentru ei, ei pentru voi. Ce au venit să facă aici? Să vă arate iubirea, iubirea de sine, iubirea necondiționată, a voastră pentru voi înșivă în primul rând, și apoi pasiunea, bucuria de a trăi. Și din nou văd componenta energetică, erotică, sexuală și așa mai departe, care a contribuit la relația voastră, dar și la posibil separarea voastră acum. Aveți șanse de reușită? Da. Însă văd că persoana la care vă gândiți voi are această componentă foarte activă, în timp ce voi sunteți axați mai mult pe suflet. Ori viața este cam despre un întreg, așa. Da, în planul spiritual, acesta este spiritul, focul cosmic, apa cosmică care spune da, este nevoie de curaj, este nevoie de pasiune, este nevoie să punem suflet, este nevoie să fim o echipă, este nevoie să acționăm. Unul dintre voi nu acționa. Iubire între voi există, da, pasiune există, da, sau a existat și în acest moment s-a stins. Ce v-ar spune acum această persoană? Am aflat adevărul sau aflarea adevărului m-a zdrobit. Un adevăr sau poate părerea voastră despre ei sau ceva în certurile pe care le-ați avut aici cu 5 de bâte. Posibil să fi fost în planul fizic anturaj, familie, prieteni. Și au avut de ales relația sau anturajul și prietenii. Și atunci, în funcție de alegerea pe care au făcut-o, trebuie transformare, pentru că iubirea este. Și poate voi ați spus, ok, dacă vrei prietenii, mergi cu ei, sau familia, mergi cu familia. Și ei s-au simțit foarte lezați, au intrat în energia diavolului și au spus, pa, la revedere. Dar între voi este iubire. Sentimente, cel puțin. Talismanele. Iubire, trandafirul.
Cineva își poate cere scuze aici și poate vorbi. Poate vorbi. Dacă persoana aceasta va trece printr-o perioadă de epifanie, de conștientizare și atunci își poate cere scuze sau poate să se îndrepte către voi. Voi sunteți steaua lor, dar și ei steaua voastră, vindecarea. Avem karma, da? Pentru că altfel n-ar exista intensitate. Există iubire între voi, da, există. Unul dintre voi este foarte timid sau foarte fricos. Ce avem aici? Un săgetător, casa nouă, posibil să fiți în orașe diferite sau țări diferite, pentru că săgetătorul înseamnă străinătate. Avem bufnița, unul dintre voi este mai înțelept, mai evoluat, iar celălalt mai copilăros. Avem vulpea, amândoi sunteți persoane inteligente, dar cineva a și făcut lucrurile în favoarea sa, adică avea darul vorbirii, întorcea situația în favoarea sa. Aici am o hienă, diavolul, care trebuie să se transforme în cu totul și cu totul altceva. Șanse de reușită aveți, da, dar trebuie părăsită această frecvență și pentru asta este nevoie de doi. Ok, o șansă veți avea să schimbați lucrurile în ceva armonios și dulce. Va exista o ocazie, ea există deja, voi trebuie să vă aliniați doar la ea. Trandafirul, cineva posibil să vă aducă flori sau acesta să fie simbolul iubirii. Din nou o cheie, deci cumva și voi și ei vă doriți, nu este doar o cheie, sunt două cheie aici. Deci sunteți cumva aliniați amândoi, vă doriți amândoi, dar niciunul nu face niciun pas înainte. Intuiția, o pisicuță albă, posibil să aibă animal de companie sau posibil să aibă ceva o legătură cu animalele sau casa a șasea astrologică sau fecioara poate fi sau în funcție de ascendentul vostru. Ce semn astrologic vă pică în casa a șasea? O aripă de înger, o iubire care poate fi vindecată, o șansă de creștere, da, din nou steaua, v-am spus, deci o stea mai mică, una mai mare, cineva este mai mic de vârstă aici, poate e o controversă, poate, nu știu, sunteți doamnele mai mari de vârstă decât domnii, să spunem, un noroc, da, o sincronicitate din univers, o cifră 4, are legătură cu 4, cu luna aprilie, poate zberbeci, sau poate născuți pe data de 4, avem numărul 8, o dată de 8, poate luna august, poate leu, sau au marcaj de leu acolo, iată o întâlnire, poate exista o întâlnire neașteptată, pentru că am și sincronicitatea aceasta aici, timpul, da, se pot crea conjuncturi în funcție și de ce emiteți voi, vor oglindi, deci ce emiteți voi din când de acum, vor oglindi și ei. Am o Emma, poate fi orice sau poate fi un nume. Mea, este a mea, ești a mea sau ești al meu, adaptăm. Cineva spune hai, bună, eu, inițiala A, ca inițiale am H, Y, V, X, K, P, A, M, E. Eu sunt începutul, de la mine a început totul, de aici a început totul. Cineva vă salută, uitați, Ave, vă salută, sunt șanse de comunicare majore aici. Maxime șanse de comunicare, maxi, efectiv. Cred că persoanei acesteia îi plac jocurile. Este o fire foarte dinamică așa și copilăroasă și dacă vreți, este foarte inteligentă această persoană și dacă
veți comunica, va avea un standard așa cumva în abordare și va trebui să faceți cumva față sau să înțelegeți, citiți printre rânduri. Este o persoană care transmite printre rânduri ce vrea. Am un Kevin aici sau poate un nume de străin. Cheia. Există o șansă, da. Cheia pe hartă. Veți vedea ceva și un lucru va duce la celălalt. Veți vedea, veți înțelege, veți citi ceva într-o carte și veți descoperi ceva important. Ceva ce are legătură cu ceară, poate cu albină, poate cu munții, poate cu faguri, cu culoarea galben, cu un ac. Este o legătură cu un ac. Pentru unii dintre voi să știți că s-ar putea să simt ceva probleme aici, fie pe virilitate, fie de frigiditate, ceva, o tensiune sexuală aici, o nepotrivire. Unii dintre voi puteți să fiți dezamăgiți de această persoană de la niște bani sau nu vi s-au părut egoiști. Cumva lucrurile se pot rezolva, dar trebuie să vorbiți. Unii dintre voi posibil să fi fost trădați de această persoană, dar din nou componenta sexuală aici este foarte importantă. Ceva s-a întâmplat acolo între voi și ei. Keep. Se poate păstra conexiunea dintre voi? Da. Dar veți avea alegeri de făcut și voi și ei. Această persoană are legătură cu ceva, pentru unii dintre voi, cu ferma sau, nu știu, o fermă, o curte, o casă sau țări precum dealurile, precum sunt în Elveția, în UK, știți, colinele acelea. Asta este ce văd acum. Cineva a ținut foarte mult la orgoliu sau la o idee proprie, dar se poate vindeca toată această problemă. Avem nasturele care spune se repară, se poate repara. Luna mai, avem un taur aici. Avem luna septembrie aici. Și cam atât, dragii mei. Mai e o carte aici. Cum puteți vindeca voi ceva acum? Cum vă puteți vindeca pe voi pentru a reuși în această relație să vă întâlniți la mijloc? Nu fi frustrat, nu acuza, nu te necăji. Lasă totul să rămână în urmă și găsește-ți pacea. Și iată steaua. Am 2 stele aici pe masă. 2 stele de ok. Săgetător care spune progres, înțelepciune, noroc, 2 trandafiri. Deci lăsați lucrurile să curgă și aliniați-vă voi la 9 de monede, la a fi bine cu voi, cea mai bună versiune a voastră, pentru că veți oglindi acest aspect și această persoană va simți și va iniția ceva. Și ei trec prin provocări. Vă mulțumesc tare mult, merg mai departe către următorul grup. Pentru cei care ați ales grupul cu numărul 2, haideți să vedem. Voi împărți cărțile în 3 secțiuni. Relația voastră în acest moment, relația voastră așa din punct de vedere terestru, normal în planul material și spiritual. Bun, haideți să vedem. Am mai ieșit talismanele. Din punct de vedere al relației, ce șanse de reușită aveți și cum vă vede această persoană, ce se întâmplă aici. Cineva se simte respins foarte puternic de voi. Sau voi posibil să fi respins pe cineva. Este o traumă de respingere aici și de nemulțumire. Cineva este foarte anxios. Această persoană în acest moment își dorește, are sentimente. Are niște sentimente pentru cineva.
Voi sunteți împărăteasa și ei sunt pajul de cupe. Cineva posibil să nu-și fi declarat dragostea față de voi și voi să fiți cei anxioși și nemulțumiți. Să nu vedeți bucuria, să nu vedeți luminița de la capătul tunelului de teamă și de frică. O energie foarte ciudată. Aceasta, aveți șansă de reușită? Da. Atâta vreme cât amândoi vă doriți, însă unul dintre voi este într-o ușoară depresie, anxietate, stare joasă, iar celălalt într-o frecvență mai înaltă a iubirii. Unul dintre voi este nemulțumit de viață, celălalt este pe o vibrație a împărătesei. Unul dintre voi a vrut relația, celălalt a respins-o. Pentru 4 de cupe, de ce este 4 de cupe aici? Cavalerul de spade, cineva foarte impulsiv, cineva foarte nervos, nu comunicați bine cu această persoană. Deci această persoană era foarte frustrată din punct de vedere verbal, din punct de vedere intelectual, în preajma voastră. Fie voi erați mai educați, mai stabil financiar și această persoană simțea cumva un complex de inferioritate în legătură cu voi. Împărăteasa are 5 de monede. Această persoană trăiește cu trauma de respingere și de abandon, să știți. A fost părăsit în copilărie sau a avut o problemă cu părinții, nu a avut dragoste în familie și atunci toată acea experiență anterioară a vieții sale s-a răsfrânt acum în relația voastră. Simte iubire pentru voi, da, dar nu știe să o exprime și pentru că nu știe să o exprime se sabotează singură această persoană și de teama de a nu fi părăsită face lucruri care nu-i fac neapărat cinste, dar se apără, este într-o mentalitate de victimă. Pentru 9 de spade avem îndrăgostiții. Această persoană a simțit și simte iubire pentru voi, dar este și foarte anxioasă. Fie a avut traume anterioare, fie voi sunteți aceștia care trăiți cu teama de abandon constantă, cu drogul de sare deasupra capului. Deci este aici o frecvență foarte joasă și posibil tocmai de aceea această persoană să fi făcut o altă alegere în acest moment de teama iubirii. 4 de spade, s-a retras, cineva este foarte retras aici, 4 de spade este ca și clarificare pentru 9 de cupe, și-a dorit să se retragă, și-a dorit să tacă, își dorește să tacă. Este o persoană, îndrăznesc să spun, să știți, care are tulburări de personalitate când este foarte voioasă și foarte deschisă, când este foarte pesimistă și foarte închisă. Este un fel de bipolaritate aici, este o traumă. Deci cineva foarte, foarte anxios. Iar cavalerul de cupe, nu, pajul de cupe aici are 8 de spade. Acestei persoane este teamă să își dezvăluie sentimentele, nu știe cum, nu poate, nu vrea, de frică. Deci voi și cealaltă persoană sunteți înconjurați de frică acum. Puteți avea o relație împreună, da. Puteți avea o relație împreună. Sunt șanse de reușită între voi, da, există un 6 de bâte aici, dar acest 6 de bâte mai înseamnă și narcisism. Deci este cineva care va trecut prin foc și spade, o tulburare. Din nou apăreți ca împărăteasa. Cineva care a simțit că sunteți mai puternici ca ei și pentru că nu s-au ridicat la nivelul vostru și la nivelul puterii voastre interioare și la nivelul vostru intelectual și așa mai departe, a avut explozii nervoase, tratament agresiv, verbal, preponderent și nu numai, foarte manipulator, verbal, o persoană foarte anxioasă. Are sentimente pentru voi, da, dar nu știe să le afirme și văd și o tulburare, văd și comportament narcisic aici. Despre ce este vorba mai departe aici? Ce cu cavalerul acesta de spade? Este o persoană care vine și pleacă, vă scrie și vă uită sau vine și pleacă, pur și simplu, sau cel puțin așa a fost, așa s-a comportat. Și în general să știți că în viață, în relații, din experiența de până acum și din toate cercetările mele și studiile de caz și persoanele cu care am discutat, cel mai periculos într-o relație este ca cineva să tot vină și să tot plece. Nu că cineva pleacă și asta este, la un moment dat ajungeți într-un punct în care
Toată lumea acceptă și vă vedeți de viață, dar cine tot pleacă și revine, vă ține ocupată toată viața și atunci nu puteți evolua, nu puteți merge mai departe și rana se creează și se adâncește. Cavalerul de spade, pajul de bâte, o persoană șarmantă într-adevăr, o persoană care este în centrul atenției, dar și o persoană narcisistă, o persoană care vrea foarte multă atenție. Șanse de reușită cu această persoană puteți avea, dar nu spune niciodată adevărul, adică este fix alegerea voastră dacă doriți sau dacă vreți să vă supuneți acestui infern psihologic de a suporta așa ceva, pentru că persoana asta are nevoie de vindecare. Iubirea aici este, da, dar e oare de ajuns? Nu puteți să salvați pe nimeni. Dacă cineva nu vrea să fie vindecat, nu puteți să vindecați pe nimeni. Poate fi patima jocurilor de noroc, poate fi, nu știu, o patimă, are o adicție această persoană. Deci, șanse de reușită fix în mâna voastră sunt. Care este cheia aici de vindecare? Cheia de reușită. Chakra de bază numărul 7, cei 7 ani de acasă. Educația primită de acasă, are traume din copilărie această persoană. Modul prin care puteți ajunge la o iubire cu această persoană este ca această persoană să se vindece singură sau voi, dacă voi sunteți aceștia. Și erou, da, sunteți, este o alegere dacă vreți să fiți cu acest om, această persoană. Este o persoană care are tulburări, după cum vă spuneam, de personalitate în adâncul său, poate arată, poate nu, s-ar putea să nu arate, să mascheze foarte bine, însă sunteți în triada salvator, atacator și victima. Deci alegerea vă aparține și încă o cheie aici, cu acest set mai blând așa. Care este cheia de reușită în această relație? Sunteți conectați, da? Poate fi vindecare, da, dar trebuie mers adânc pe rădăcini și nu doar pe rădăcinile de acum, ci pe întreg arborele genealogic. Aici vei făcut o curățare neamputernică și iubirea. Da, există iubire, există o iubire puternică, există iubire, dar nu este de ajuns, pentru că orice îți spune, persoana asta se vede ca o victimă și apoi vă atacă. Și voi preluați pe rând aceste roluri. În planul material, cum interacționați, posibil să fi fost căsătoriți sau posibil persoana asta să se fi căsătorit cu altcineva și pe voi să vă fi lăsat balt așa dintr-o dată doar pentru că a vrut putere și pentru că așa a crezut că este mai bine să facă, dar și voi puteți cunoaște pe altcineva. Văd aici un scorpion, un leu, semne de foc puternic, un capricorn. Poate exista între voi căsătorie, poate exista împăcare, dar trebuie vindecat puternic ce a fost înainte aici. Uite, o să iau pentru 5 asta de monede o carte. Persoana asta s-a simțit inferioară și din punct de vedere financiar, iată. Au nevoie să lucreze la stima lor de sine și la evoluția lor profesională, pentru că îi eclipsați. Iar pe plan spiritual, 8 de monede, 5 de bâte, magicianul, pajul de monede și 10 de bâte. Iar pe plan spiritual, aici, conectarea dintre voi este de prin alte vieți, este foarte multă karma aici. Sunteți cumva la sfârșit de ciclu în care veți avea alegeri de făcut, ce vreți să faceți de aici pe mai departe. Dacă vreți să lucrați la această relație, va fi nevoie să lăsați foarte mult orgoliul și garda jos și de asemenea aici văd implicații, deci aveți karmă voi doi și cu cei din jurul vostru, neam, prieteni și așa mai departe. Aici este foarte mult orgoliu și ceartă, suflete care s-au pus unul în fața celuilalt pentru a vindeca, pentru a evolua, pentru a trece mai departe, pentru a închide niște lecții, niște învățături, niște efecte create prin alte locuri, să spunem. 5 de bâte, regina de cupe,
Trebuie să iasă emoția la suprafață, inima la suprafață să primeze. Taur, leu, asul de bâte, pasiune există. Deci este voința sufletului, este voința spiritului vostru pentru ca voi doi să vă fi oglindit și întâlnit pentru a vă transforma și evolua spiritual. Sunteți într-o tranziție. Cum este această persoană? Ce o definește? Cum este această persoană? Inginer. Este un om foarte practic, dar este și un om care poate manipula foarte... Este un om practic, este un om care construiește. Este un om care construiește foarte mult, dar este un om rece. Nu are componenta emoțională activă. Și copilul. Este un copil, v-am spus, în copilărie a avut niște provocări foarte puternice, de acolo trebuie reluată toată povestea și remodelată, re-engineering, remodelat. Deci copilul interior din el trebuie remodelat, din el omul, din această persoană, pentru ca voi doi să puteți fi împreună, pentru că altfel ar fi fost lângă voi un copil etern, tocmai de aia se și comporta așa cum s-a comportat, pentru că nu suportă să fie criticat și așa mai departe. Talismanele. Înainte de talismane, vreau să vă gândiți la o întrebare, că la voi am uitat, la Cartea Secretelor, și să răspundem. Aici. Asumă-ți un risc. Există o șansă. Poți încerca. Asta este răspunsul. Iar aici avem karma, după cum spuneam, credință. Văd pe cineva foarte încăpățânat, care trebuie să accepte o situație. Deci pentru unul dintre voi lecția este acceptarea. Da, șanse, o șansă aveți, unul dintre voi este dispus la o șansă, iată. Sunteți doi la fel. Deci ambii vă schimbați, ambii trebuie să renunțați la ceva și să vă schimbați, să creșteți. Lecția lui Saturn. Trebuie să vă iubiți necondiționat, trebuie să vă învățați pe din afară amândoi. Trebuie să învățați să lăsați de la voi amândoi. Este o ceartă, uite așa, pe orgolii aici. O lună nouă, posibilitate, da. Ce avem aici? Un leu. Gemeni, leu și gemeni. Axa cunoașterii și axa modestiei și a empatiei. Lucrurile sunt acum puțin înghețate, dar pot evolua. O relație, da, se poate aici, dar o relație, dacă se reia, este la fel, trebuie transformată. Voi v-ați ajutat în evoluție foarte mult, deși nu pare. Avem aici șoricelul, ceva ce s-a măcinat din nou, crucea. La nivel de credință s-a pierdut încrederea. La voi s-a pierdut încrederea acolo. Două ok, dar una este mai mare, una este mai mică. Deci unul este mai evoluat, celălalt mai împământat. Însă unul dintre voi a plecat pe drumul său pentru evoluție, pentru a face ceva, pentru a se întregi. Are nevoie de acest lucru, pentru planul material, pentru încrederea în sine. Dacă stătea lângă voi, era mâncat, se simțea ca un copil. Miracol există, da, potențial există, dar trebuie vindecare aici cu magicianul. Dacă vorbim despre, dacă doamnele care se uită rezonează, omul de lângă voi nu se simțea, energia masculină nu era bine dezvoltată, potență, nu se simțea puternic. Iubire există, da, înțelepciune există, da, vă asemănați, da, într-o oarecare măsură, dar este nevoie de refacere. Este și ceva toxic aici, alergic. Este ceva alergic. Poate renaște conexiunea dintre voi cu multă muncă. Multă muncă. Avem inițiala... Aici implică și copii. Ceva legat de niște copii sau de o sarcină. Inițialele O-U-L-W-B-I-Y. V-ați jignit mult. Sau poate cine știe, în zodiacul chinezesc
avem bou, nici nu știu cum sunt pe acolo zodiile, sau poate fi taur. Taur sau scorpion. Berbec, mai poate fi aici cineva. Lui. Unul dintre voi așteaptă foarte mult să vă reconectați, dar mai durează. Persoana asta are o lecție importantă de învățat aici. Lecția voinței, lecția curajului. Trebuie să învețe să descopere cine este, pentru că nu știu cine sunt. Ei nu știu cine sunt. Unii s-ar putea să fie medici sau să aibă ceva legătură cu medicina sau trebuie să vindece ceva. Îi văd într-o capitală, într-un oraș mare cu foarte multe clădiri, cu o arhitectură veche. Nu neapărat. Din nou un taur. Cineva este foarte încăpățânat, deci o voință de fier, facem așa, spunem așa. Este o chestie foarte tensionată. Foarte tensionată, simt aici, mi-a amorțit mâna și n-am nimic, adică o țin în aer. Cineva trebuie să-și ceară iertare, să facă o plecăciune. Da, o luptă pentru orgolii. Foarte puternic aici a fost o luptă pentru orgolii. A condus cine nu trebuia, doamnelor, dacă dumneavoastră luați deciziile, acest om s-a simțit complexat. Și atunci, știți cum e, dacă noi ca femei stăm în energie masculină, este în regulă, trebuie să stăm în energie masculină cât avem nevoie de ea, dar apoi într-un cuplu nu e bine. Se întâlnesc doi bărbați acolo, ce facem? O mașină nemțească sau conduce sau este șofer profesionist sau ceva ce are legătură cu o mașină mare. Berlină. Este la o răscruce de drumuri. Cumva stați unul lângă celălalt așa sau vă puteți intersecta dintr-o stradă principală ca în Y, ca aici. Veți merge în paralel o perioadă. Stima cuiva de sine a fost foarte jos. Și are nevoie să-și recapete încrederea. Și dacă a plecat cu altcineva, a făcut-o pentru a-și crește stima de sine, pentru a se regăsi, pentru a înțelege cine este. Sau ăsta este motivul, nu are încredere în el și chiar dacă nu ați făcut voi nimic, omul acesta este un om în căutare de validare în permanență pentru că nu are încredere în el, pentru că nu știe valoarea, pentru că nu este potent din punct de vedere masculin, energetic și așa mai departe. Dacă vorbim despre o doamnă aici, doamna aceasta este foarte în energie masculină, posibil să se fi descurcat foarte mult când a fost mică, treburi de genul acesta. Șanse, da, sunt cu multe obstacole și cu multă vindecare aici, multe lecții. Vă mulțumesc tare mult, dragii mei, vă îmbrățișez cu drag, sper să vă fie ajutat mesajele și să ne reauzim cu bine. Pe data viitoare, pa, pa!